În videoclipul de astăzi o să ne jucăm The Sims Free Play. Este, cred că prima oară cum mă joc și înainte când eram eu mai micuț, mă jucam Sims Mobile. Uitați pe aici. Numai că acum nu prea mai mă joc. Adică de când mă joc cu Sims 4 pe calculator. Și pentru cei care nu știu, Sims 4 este jocul meu preferat, adică dintre toate jocurile Sims 4, locul 1. V-am arătat și un tutorial cum să vă instalați expansiuni, kituri și așa mai departe. Am auzit eu că Sims Free Play este un joc creat chiar de cei de la Sims. Nu știu dacă zic bine, așa cred. Și acum eu trebuie să aștept 1000 de ani până se încarcă. Ca și cum o să aștept 933 de secunde. Ok, revin. Deja a trecut ca și cum 2 minute, cred. Nu, a trecut deja momentan doar un minut. Și vreau să spun, dacă mai vreți să mă joc Sims 4 Mobile, adică eu mă jucam înainte foarte mult, îl instalam de pe Happy Mod și aveam extrem de mulți bănuți, deci cu bănuți, dacă nu instalați de pe Happy Mod sau Play Mod, nu vi luați pentru că mi se pare foarte nasol. Sims mobil, nu știu dacă este creat de la cei cu EA sau n-a creat toi Sims, dar acest joc știu că este, adică așa cred, nu știu, nu sunt sigur. Așa am auzit și eu, da. Așteptăm în continuare, revin. Pentru cei care vor să văd seria mea de Sims 4, adică am făcut acum o serie și mai se numește Baby. Eu nu o să fac cu 50 de baby, adică 100 de baby, eu o să fac cu 50 de baby, adică de bebeluși trebuie să-i fac în Sims 4. Am început challenge-ul de, cred că, câteva ore, adică acum stau, efectiv, este noaptea, filmez la, uitați ora aici, deci da. Este noaptea, acum nu sunt la calculator, sunt fix în pat, deci da, sunt fix în pat și momentan am doar 2 copii, dar al treilea este în burtă. La femeie, la mama copiilor, momentan. M-am inspirat cu seria de la Life of Sims, îl ador, mă uit la el în fiecare zi, îmi place ce face și da, ține tot așa, dacă vedeți acest videoclip. Cât timp aștept și eu aici, v-aș ruga de tot sufletul meu să dați și voi un like. Deci, maxim 5 like-uri să văd și o susținere că... Mă las, gata, mă las dacă nu văd. Deci, chiar v-aș ruga, deci... Poate unii se uită doar la videoclip, cum am făcut și eu la unii, m-am uitat doar la videoclip și n-am dat like. De ce să nu dau like? Dau și un like, ajut omul și voi puteți să mă ajutați pe mine, adică eu, cu 20 de abonați ai mei, sunt foarte fericit, adică extrem de fericit, vă mulțumesc pentru tot. Și știu că n-am pus eu prea multe videoclipuri, câte videoclipuri am pus, parcă am pus 15, cam așa, dar pentru mine înseamnă foarte mult suma de abonați care o am, adică pe mine mă face foarte, foarte fericită și dacă vreți să mă faceți fericit în continuare, v-aș ruga să dați un subscribe, să fie gri, deci cea mai frumoasă culoare gri și butonul de like albastru, deci vă rog mult. Vă rog să ignorați sunetul de pe fundal, dar este noaptea și eu sunt în camera părinților mei acum și televizorul îl țin aprins doar pentru lumină și da, se aude chestiuțe. Haide, numărătoare inversă. 92 93 Hai 94. Dacă număr eu așa, trece anul, lăsați. 95 96 97 Cu ce voce o spun? 98 99, văleleu, hai să vedem. 99 2 3, gata. Acum așteptăm 1000 de ani. Nu, s-a încărcat. Ok, continuu. Am credeam că iar trebuie să aștept să se încarce, că deja nu mai pusam niciun videoclip pe YouTube și ștergeam și jocul și gata. The Sims Free Play. Ce bine arată! Parcă mă bucur așa cum mă joc. Asta chiar e Sims.
Doamne. Oare ce se aude afară? Cred că este botej. Ce o fi? În fine. Haideți să vedem. O să vă las un link în descriere să intrați pe grupul meu de Discord, pe comunitate. Ok, revin. Ok, am introdus eu tot ce trebuie și... Ok, scuzați, am uitat. Start, new game. Ok. Lumea n-a ce să zic pentru un joc pentru telefon. Arată ok. The Sims Free Play. Helcom, tot. Am zis 1000 de ori Sims Free Play. Nu arată rău casa asta de aici. Nu arată deloc rău. Adică față de Sims 4 arată oribil. În fine. Asta e o casă care mi-o făceam eu mereu mai de mult. O casă pătrată, asta e mult mai frumos. Și urât. Zici că e Sims 1. Facem noi un bărbat mascul. Un mascul feroce. Aici. Ok. Să scriu și așa. Aici. Hât YouTube. Nu știu. YouTube. Bă, gata. Foarte frumos. Acum haine. Aici ai fața. Ce urât-i. Liu. Să las așa? E urât. Uite, cred că asta e frumoasă. Da, e frumoasă, nu mai poate. Mamă, ce urât e tot. Nu-mi place. Nu-mi place deloc. Și, ok, gata. Barba nu. Nu am eu treabă cu barba. Îl las așa tot. În afară de păr. Aici, era. Da, mă fac Cristina Pucean aici. Ce mă fac? Nu știu, păr de băiet. Băiet original. Hai să ne facem albastru ceva. Rosc. Nu, vreau să arate bine. Uite, așa, ce șmecherei. E oribil, dar în fine. Băiețelul. Ai, iată, șmecherul României, tu ești. Ai venit din Borceni. Da, scoși o căciula asta, nu o vreau. Nici o căciulă urâtă, nu-mi place. Ce cu căciula asta urâtă? Vă rog frumos, dați-o jos. Cum o dau jos? Cum o dau jos, mă? Ca undeva să pun. Ok, pentru asta trebuie să facem alții. Și îmi strică numele. Thank you very much. Ce repede a fost. Ok, gata, nu mai intru la căciulă. Haide să pun părul nostru de toate viețile. O să-mi pun... Oleo, ce urât! Doamne, dacă uitați mai jos la hainele ăștia arată oribil. Am rușinică. Rușinică. Urât. Urât din partea voastră, Sims. Ia cum arată butoncii ăștia. Nu zici că ai Sims sau nu? Am zis asta. Ia-te cu ochelarii ăștia, nu dai greș. Nu se poate. Nu se poate. Gata. Eu vreau să fac și 10 copii. Cred că o să fac un videoclip de 30 de minute, dar să merită. Știu eu mult să joc Sims. Am mai jucat la viața mea. Știu, așa. Good liking. Doamne, ce nu suport tutorialele ăștia, fi la naiba. Bravo, vezi că știi. Asta nu știu, dar nu mă interesează. Mamă, ce e cu asta? De ce se vede așa urât? Nu-mi place, nu voi și bine aici, e urât. Ați greșit jocul. Nu-mi place. Ghiniu. Păi și eu ce pun aici? Chiuveta avem, mă? Nu știu cum să mut ăștia. Să punem cadă. Noi vrem cadă aici. Aha. Aici feșă. Iar mă pune, nu mai ascult. Lasă. Ia uite, zici că suntem Beva King Live. Dar nu mai pusam oameni, pusam doar unul. Vreau și o soție, ceva. Cum fac? Doamne, ce mă enervează cu chestiile. Ce e asta? Ce e asta? Nu știu. Nu știu ce e asta. Asta știu. Da. De ce mă pot să vrea să fac acest videoclip? Nu-mi place deloc. Ok, oribil. Nu te cred că Sims a făcut așa jocuri. Domnișoare. Stai că vreau să compar
fac? A crezut că se văzut carta. Că acum... Așa, că acum nici nu mai putem. Putem să cumpărăm domnișoare? Nu știu ce fac și eu aici, a scăpiat. Dacă dau aici, ce fac, mă? Ia ce vrea asta. Ce fac? Ce vreau, mă? De ce n-a apăsat cu deștul? A apăs doar așa? Eu țin apăsat! Deci, să mă credeți că chiar țin, dar jocul ăsta e o porcărie, nu-mi place. Nu-mi place. Să nu-l luați, e urât. Ut. Nu-i fain, nu-mi place. Gata, cred că mai frumos e Sims Mobile decât urâtul ăsta, nu-mi place. Nu-mi place că nu știu cum funcționează. Da, ok, nu-mi place. Deci, câta bani! Așa, deci, nu vă las jocul ăsta, este cel mai urât joc din lume, nu-mi place deloc. Dar măcar are iconieță de asta urâtă verde aici. Aha. Da, mai bine, dacă aveți un laptop, instalați-vă Sims, e ceva ca telefoane. Dar dacă nu aveți, nu jucați alt joc. Gata, eu o să șterg acum. Eu. Cred că pot? Dați. Ok. Acum, ignorați poza de fondal. Este în vână Barbie asta și... Am zis să pun și o poză aici, că am văzut pe TikTok. Ignorați toate jocurile mele, ăștia jocuri care nu mai am joc. Cred că mă uitat pe ele de un an. Da, în fine. Cam ce s-a văzut de clipul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați și voi un like, un subscribe. Iar noi ne vedem data viitoare, dar stați un pic! Stați un pic să vă arăt eu ceva. Stai să văd. Așa. Stați voi un pic. Sper că nu se date aici personale, că plâng. Aha. Nu sunt. În fine. Uitați-vă cu ușorul ăsta să dați și voi o apurnare. Adică, hai, vrei să vă arăt? Eu vă arăt aici. Am până. Uite, ăsta e Lichi-ul. Aici scrie Lichi. Apăsați pe el de nebuniți, îl bateți. Apăsați Lichi. Ia uite. Și hai să ne prefacem că Teo sunt eu. Hai să ne prefacem. Da, puteți să dați și la Teo, eu n-am nicio problemă. Nu are problemă, dar puteți să dați, e fain pe atunci. Da, o să vă apare așa și la mine. Apăsați. Eu sunt abonat la Teo. Hai Teo, că mă desabonez. Mă desabonation. Gata, apăsați aici abonare și la mine și cu clomploțel. Și cu un clomploțel. Adică fără clomploțel nu se poate. Și gata, s-a rezolvat treaba și eu o să fiu frumos și fericit. Dar mă întrebați de ce am astrat de Crăciun? Am făcut la poze, dar nu pot să le pun. Îmi zice că trebuie o mărime și e greu. E very greu. Deci, da. Vă pup și să nu uitați de tutorialul cu subscribe-ul. La revedere! Mi-am uitat la Teo aici.